Bună ziua, dragi prieteni! Astăzi o să fac 1 versus 1 cu fratele meu. Astăzi o să ne jucăm un stand-off 2. Uitați noul update, fraților, a apărut noul update. Acestea sunt armele mele. Spuneți-mi în comentarii ce să iau pe 77 de gold. Și hai să dăm cerere la fratele meu. E cam un meci greu, că și fratele meu este foarte bun. Stăm pe diffuse. Și a apărut ceva nou, fraților. Dacă o să strângem 5 like-uri, o să fac și mai mulți. O să fac 2 versus 2 sau 3 versus 3. Și o să dăm și pe Gift Hunt și pe Spirit of Christmas. Nu le am eu cu engleză, dar merge. Hai să dăm play. Sunt aici cu fratele meu. O să mă bag în terorist, contraterorist. Cred că pe viitor o să mai pun niște bani în joc, fraților, și o să mai cumpăr arme. Dar scrieți-mi în comentarii ce armă să-mi iau pe 77 de gold. Hai să dăm drum, că a intrat și fratele meu. Să nu uitați să dați un like, un share, un subscribe. Și nu uitați că și fratele meu își deschide canal de YouTube. Cont de YouTube. Și o să vă las linkul de la contul lui în descriere. Să vă abonați și la el, că o să facem videoclipuri și la el. Oprește, frate. Nu trage, că ăsta numai antrenament e. Nima are 212 kill-uri, bă. Și el are arme frumoase. Să nu uitați de like-ul ăla. Spargeți like-ul ăla. Bă, uitați, fratele, ați văzut cât am dat el. Și nimic. Și nimic. Hai să începem runda. Scrieți în comentarii de acum cine credeți că o să câștige, fraților. Scrieți în comentarii. Bine, am câștigat o rundă. Ce zici, frate? Ce zici? Fratele meu nu e lângă mine și nu aude, că este puțin mai departe de mine. N-ar nimic. El se în bucătărie și eu în cameră. Hai să dăm bătaie. Ia să-l bat 8 la 0, dar nu cred. Nu am șanse 8 la 0, nu am. Bine, bine. Frate, să nu uiți, să avem voie unde vrem noi, avem voie. Oriunde, poți să plantezi, poți să faci ce vrei tu. Hai să schimbăm puțin arma. Scrieți în comentarii care e mai frumoasă. Pe asta am 3 skin-uri și pe aia 4. Pe 90 sau UP, nu mai știu, că n-am văzut. Haideți, haideți. Eu nu joc cu sunet pentru că nu se aude vocea mea, știți, fraților, și na. Uite că au plantat bomba. Nico a aruncat fumigenul. Ni-l-ai, bă. Mamă, 7 HP mai am. Unde e bomba? Bă, unde e bomba, bă? Nu-i sus. Ai, unde, bă?
Bă, 7 HP, bă, frate, bă. 7 HP, da. Pe 90 zic că e mai bun așa, dar și acesta mere. Stai să văd. UMP 45 și ăsta e bun. Da, pe 90 este foarte bun. Să scrieți în comentarii ce să iau eu pe 77 de gold. Să bușiți butonul ăla de like, fraților. Unde e ăsta, mă? Bă, frate, unde e ăsta, bă? Bă, ce lag, bă, uitați, fraților, ce lag. O tras în mine și nu știu ce e aici. Stai să vedem un pic cacaului, luăm și jucăm și noi o tură cu cacaului. Să vedem cum merge cacaului. Mamă, e stratac. Ăsta costă undeva la 150 de gold. E foarte bine. Hai să vedem cum merge stratacul ăsta. Nilai, bă. Bă, de... Nu l-am văzut. Jur că nu l-am văzut. Ați văzut, fraților? Nu cam aici pe filmare. El era după cutii și eu eram acolo, dar eu nu l-am văzut. Nu știu cum a luat. Hai că runda asta vreau să joc cu pistolul. Cu pistolul? Da, cu pistolul. Uite acolo. Vreau să joc cu pistolul runda asta, să vedem, îl bat sau nu îl bat. Pistolul e cam... Nilai, bă! Bă, ăsta are hack! Ăsta e hacker, bă! Hai, mă, că gata, nu mai joc cu pistolul. Vreau să te omor și eu. Bă, dacă l-am adăugat, șmecherule, tu mă omori. Tu n-ai vrut să mă bați, dar acum mă bați. E la el, mă. Bine, bă! Nu-i corect! Bine! Nu-i corect! Bine! Nu-i corect! Nu-i corect! Bine! Cum să nu fie corect? Păi te-am luat, frate. Dar nu că numai acolo, avem voie numai acolo, avem voie... Bă, fraților, am pe filmare, am zis de prima dată toată harta, nu mă interesează. Nu mă interesează. Ia va te enervezi, dar nu mă interesează. Dar de ce vei de acolo? Știu că... Da, te ia, mă duc că eu vreau să te bat. Da, mă știu. Bă, ce are ăla? Aaaa... O posântă că nu mă lua. Nu mă lua. Da, fraților, mi-am luat un puțin AVM să joc și eu puțin cu Bă, AVM. acolo, la scăi. Joc puțin cu AVM-ul, fraților. Acolo. Acolo unde tu m-ai omorât. Acolo, deci acolo. Acolo, mă, hai. Eu sunt acolo, tu unde ești? Eu sunt. Bă, eu sunt acolo, unde ești? Păi sunt acolo, bă. Unde ești? Bă! What the fuck, mamă, ce l-am luat? Nu l-am văzut! Wally shed! Jur că nu l-am văzut, de jur! Îl fac praf cu AVM, nu Jur mai că ia, nu bă, l-am văzut, de fraților! jur! Jur că n-am văzut! Ce n-ai văzut, bă, frate, bă? Ce n-ai văzut? Că ți-am dat un glonț în cap? Ha. Hai înapoi, bă, acolo, înapoi! Bă, frate, nu te enerva, mă, că eu doar un joc. Hai înapoi acolo, hai băgăm... Holy shit! Holy shit! Nu m-a văzut și eu eram în spatele lui. Holy shit! Holy shit, fraților! Holy shit! Holy shit! Bine! Mai am o rundă de câștigat. Hai să-l batem, hai! Mai trebuie să filmez și cu el. Să nu uitați, o să las linkul în descriere de la canalul lui. Abonați-vă, fraților, s-a enervat. Abonați-vă! Merită băiatul! Merită băiatul! Hai, dați un like acolo și la el. O să-i facem un videoclip de jocuri. Unde e ăsta, bă?
Se ascunde șmecherul. Nila, bă! Bine! Pitbull! Bine! L-am bătut, mă, fraților! L-am bătut, mă! Nu uitați de un subscribe, un share, un com și nu uitați să lăsați com cu ce să iau pe 77 de G. Și să vă abonați la fratele meu, o să las link-ul în descriere. La revedere!